Salutare minunaților! Bine v-am regăsit la o nouă recomandare în materie de noutăți și cărțulii culese de prin librării. Recomandarea săptămânii vine de la editura Catartis și se intitulează Geografie cu ratonul pălărie. Ați auzit bine? Datorită lui am descoperit și eu că geografia merge cot la cot cu poezia. Acest personaj fantastic, iubit și plin de viață, își face loc printre cărțile de geografie pentru copii. Ratonul pălărie ne poartă într-o călătorie vizuală și imaginară prin frumoasa noastră Românie. Munte, dealuri sau câmpii, la Podiș nu ne-am oprit. Maramureș, Peleș, Sighișoara, împreună vom explora țărișoara. Toți cititorii se vor bucura de o abordare unică, într-un stil ludic a cunoștințelor de bază legate de geografie. Mai mult, acest lucru se va întâmpla avându-l ca tovarăș de drum tocmai pe ratonul jucăuș, îmbrăcat la patru ace și cu spirit de explorator. Versurile Laurei Dina, autoarea cărții, se împletesc melodios pe tot parcursul poveștii. Aceasta utilizează un limbaj simplu, o exprimare lirică adecvată înțelegerii copiilor, tehnică ce captează atenția și ajută să rețină mai ușor ceea ce tocmai au citit. Și acum, să lecturăm nițel! Pentru cine nu mă știe, sunt ratonul pălărie. M-am născut în România și îmi place geografia. Geografia, dragi copii, ne învață despre câmpii, ape, dealuri, munți cu creste, toate srupte din poveste. Sunt în lumea asta mare locuri pentru fiecare. Undeva sunt doar câmpii sau nisipuri aurii. Undeva sunt elefanți, undeva ghețari giganți. Undeva sunt palmieri, numai ierni sau numai veri. Lumea e frumoasă foc, însă astăzi te provoc să începem drumeția doar noi doi prin România. Mai întâi uite o hartă care știe să despartă dealuri, munți, câmpii de toate. Iată-le, sunt colorate. Unde-i verde e câmpie, galbenul e deal, se știe. Munții sredați maronii, iar apele-s azurii. Am pantofi de drumeție, am desigur pălărie, însă nu am pic de stare. Tu ești gata de plecare? Acum vino mai aproape să-ți povestesc de ape. Lacurile-s liniștite, stau pe loc, nu sunt grăbite. Sunt pline de peștișori, cu ochi mari și zâmbitori și iubite de broscuțe, și mai mici și mai grăsuțe. Râurile scurgătoare, lor le place la plimbare. Uneori când pescuiesc, îmi e drag să le privesc. Multe râuri albăstri curg în apa Dunării și spre ea se tot grăbesc. Știi de ce? Fiindcă o iubesc! Dunărea e o splendoare, este ca un râu mai mare, ea știe multe povești cu vapoare și cu pești. Ce-o fi foame, mi se pare, am pe foc niște mâncare, cu specific ratonesc și aș vrea să te servesc. Iar acum te rog să vii chiar în delta Dunării. Un prieten pelican mă cazează an de an. Ce de păsări, pești și stuf! Uite și un cocor cu ciuf! Delta e în specii bogată și-o știe lumea toată. Chiar și mie îmi priește. Am mâncat cu poftă pește, mi-am făcut prieteni noi, o vidră și un lebădoi. Dacă afară este soare, dăm o fugă și la mare. E albastră și sclipește, Marea Neagră se numește. Ea nu curge, e sărată, parcă e. Este fermecată, are și căluț de mare și delfin de parte în zare. Ne-am pus ochelarii noi, labe parcă sunt rățoi și te aștept să vii aproape să vezi lumea de sub ape. Minunaților, cartea ratonului pălărie o puteți găsi și desigur achiziționa de la editura Catartis. A voastră iurită vă îmbrățișează strâns și vă urează spor și bucurie la lectură pe tărâmul poveștilor. Pe data viitoare! Minunații!